Frumoasa adormită A fost odată un rege bun și milos și regina lui. După mulți ani, regina a avut o fetiță. Regele și regina erau foarte fericiți și își iubeau mica prințesă. Când copila a fost botezată, regele a invitat șase zâne bune ale regatului să sărbătorească la palat. Dar regele a uitat să invite a șaptea zână, care era rea și haină, dar foarte puternică. Zâna cearea a venit la palat foarte furioasă și a urat copilei. Când vei împlini 16 ani, îți vei înțepa degetul pe o roată de tors și o să mori. Și apoi a dispărut. Regele și regina au fost devastați, dar una dintre zânele bune a spus, eu nu pot anula vraja zânei rele, dar pot schimba blestemul. În loc de a muri, vei adormi timp de o sută de ani. Toată lumea era disperată. Regele apoi a strigat toate roțile de tors din regatul meu să fie arse. În acest fel, prințesa nu își va putea înțepa degetul într-una. Și așa s-a făcut. Când a împlinit 16 ani, prințesa, rătăcind prin palat, a văzut o scară mică pe care nu o mai văzuse niciodată înainte. Într-o cameră aflată în partea de sus a scării, ea a găsit o femeie în vârstă cu o roată de tors. Era zâna cea deghizată. Ce faci?" a întrebat prințesa. Torc, vin să-ți arăt!" a spus Zână cea și atunci când prințesa a întins mâna și a înțepat degetul. de îndată ea a adormit dar vraja a fost atât de puternică încât toată lumea din palat a adormit odată cu ea. Ani au trecut și o pădure deasă a crescut în afara palatului, ascunzându -l. După o sută de ani, un prinț se plimba prin pădure când a văzut poarta palatului. El a intrat pe poartă și a văzut că toată lumea doarme. A mers apoi în turn și a găsit prințesa dormind. A fost atât de copleșit de frumusețea ei, încât o sărută ușor. Ea deschise ochii și zâmbi: Ai venit în sfârșit, spuse. Dintr-o dată, toată lumea din palat s-a trezit și regele i-a mulțumit prințului pentru ruperea vrăjii zânei celei rele. Prințul apoi a întrebat dacă ar putea să se căsătorească cu prințesa. Desigur, a spus regele. Da, te rog, a spus prințesa. Prințul și prințesa au avut o nuntă mare și au trăit fericiți până la adânci bătrâneți. Sfârșit.